Într-o școală de la marginea unui oraș era un profesor foarte iubit de copii. Totdeauna domnul profesor avea grijă de toți elevii, încercând să învețe cât mai multe și mai bune. Dar, într-o zi, copiii au observat că unul dintre colegii lor fură și l-au părât repede profesorului. Acesta însă nu l-a pedepsit pe făptaș. După câteva zile, hoțul iar a furat, dar a fost imediat prins. Nici de această dată domnul profesor nu l-a pedepsit. Când același lucru s-a întâmplat și a treia oară, câțiva băieți s-au dus la profesor să se plângă și i-au spus: acest coleg al nostru fură mereu, dar nu este bine ceea ce se întâmplă și vă rugăm, domnule profesor, să-l dați imediat afară din școala noastră, pentru că, să știți, altfel plecăm noi. Nu, copii, n-am să-l dau afară. Uite, dacă vreți, voi puteți pleca cu toții, dar el va rămâne, să știți. Dar, domnule profesor, cum este posibil să renunțați atât de ușor la noi toți, noi care v-am ascultat mereu și care merităm dragostea dumneavoastră? Privindu-i cu blândețe, profesorul le-a explicat băieților săi, atât de mirați de această neașteptată situație. Dragii mei, voi știți deja ce este bine și ce este rău. Voi, dacă ați pleca în lume, cu siguranță că ați ști cum să vă purtați, nici nu mă îndoiesc de asta. Dar el, dacă el ar pleca de aici, dintre noi, ce ar face oare? Asta de ce nu v-ați întrebat? De ce v-ați gândit doar la voi? Și el are nevoie de dragoste. Credeți că dacă o să-l dau afară, va fi mai bun? Păi dacă aici, între noi, el nu știe cum este bine să te porți, Doamne, ce va face el singur? Așa că, indiferent dacă voi rămâneți sau plecați, el va sta în continuare aici, iar eu voi avea grijă să se schimbe și să devină un om bun. Iar atunci când va dori și el acest lucru, cu siguranță că dintr-un hoț ocolit de colegi va deveni un copil apreciat și iubit de toți cei din jurul său. Când a aflat despre cele petrecute, impresionat de bunătatea profesorului său, băiețelul, care până atunci furase și le pricinuise atâtea necazuri tuturor, a luat hotărârea să se lase de acest urât obicei. Și s-a ținut de cuvânt, fiindcă, așa cum spusese și domnul profesor, de data aceasta, el însuși a ajuns să dorească din tot sufletul să fie mai bun.